Ministrii de finanțe din zona euro nu au ajuns la niciun acord cu Grecia, însă membrii Eurogrupului se pot reuni în orice moment dacă Atena va semnala disponibilitate pentru concesii. Declarația a fost făcută de cancelarul german Angela Merkel, care și-a exprimat speranța că se va putea ajunge totuși la o înțelegere. De partea cealaltă, directorul Fondului Monetar Internațional a declarat că e nevoie de un dialog cu adulți în sală, făcând referire la iresponsabilitatea autorităților grecești. Grecia riscă să rateze la 30 iunie achitarea celor 1,6 miliarde de euro către FMI și să intre astfel în incapacitate de plată, a avertizat Christine Lagarde. Șefa instituției financiare internaționale spune că începând din acel moment, regulile FMI îi interzic Atenei să facă orice fel de plăți. Timeline, 30th of June is the day when the lump sum payment is due to the IMF, and there is no grace period or 2 months delay as I have seen here and there. On July the 1st, payments not been made. Tot mai multe voci susțin că intrarea Atenei în incapacitate de plată va duce la ieșirea țării din zona euro și chiar din UE. Pentru a evita acest scenariu catastrofal, șefii de stat și de guvern din țările zonei euro se vor reuni luni la Bruxelles în cadrul unui summit extraordinar. Christine Lagarde a declarat că la întâlnirea de luni este necesar să aibă loc un dialog cu adulți în sală. Programul de asistență financiară în valoare de 240 de miliarde de euro, din care Grecia mai are de primit 7,2 miliarde de euro, se încheie pe 30 iunie, în aceeași zi în care statul elen trebuie să facă plata de 1,6 miliarde către FMI. Însă, pentru a primi cele 7,2 miliarde de euro, Atena trebuie să accepte un amplu program de reforme, asupra cărora insistă creditorii internaționali.